Cu tine e nenormală, dacă ea are mâza ce tine, băi. Какая разница, какая большая разница? Ну ты бăi nахуй, băi! Cala asta costă, blea, 10.000 în pula calului. Cu mine nu mă doare cap cât e de slab și de asta. Asta eu fără nu să-mi pot trăiesc, înțelegi tu? Nene, joacă, bă, că eu fără să-mi pot trăiesc, înțelegi? Nene, joacă, bă, eu te scot de pământ, nahui. Ți-am spus? Eu mor pentru dânsa, eu mor, nahui. Să-mi dai calul înapoi. Nene, polă, bă! Nene, polă de bieta de leu! O bine o poate dai pula calul. Nene, polă, bă! Ce-i ducule, nahui, dai calul, suca! Pizdeac, nahui! Eu e cărnaț, nahui, trebuie! Băi, eu aveți ce fară cu tine, bă! Calul spune. Cal să-mi dai, nahui! Cal mai gras spune. Nene, polă, slab, gras, să-mi dai cal! Cu mâini spune. Cal nou. Auzi? Cal nou, spune de. Spune de cal nou. Bă, cal! Cal să-l văd acasă! Cal nou, spune de. 15.000. Auzi? Îmi dai 10.000 de lei, îmi dai și gata! 10.000 dacă îmi dai! E bun! 10.000 dacă îmi dai calul tău! Bă, dar pațanului ce rămâne? Dar nu, da, auzi, dar nu trebuie nici 10.000. Calul schii. Cal nou. Cal nou, cal nou. Cal nou. Auzi, chele, eu îți dau ție chele. Eu scot ție chele, nu că la cal scot chele. Lasă-l de... Lasă-l de cât o vorbi și calul, că mă băgi. Auzi, tu mă amăgești să mă pleci cu mine, pleacă eu atunci cine Calul este, mă! Calul este, nu vă roastea, mă! Gata, că el convește cu calc l-a pierdut. Păi, dar calul este, nu? Unde ești? Eu știu nici calul. Păi, dați-l, uite! Dar nu l-a luat noi, bre, doară, bre. Unde ești acum? El l-a dat calul ăsta cu, nu știu cu ea, da? Cum vă nu știți unde calul? Пошел-то нахуй, блядь, ты! Пошел-то нахуй! Cal nou să-ți dai. А să-mi dai cal nou, bă! Nahui trebuie 1.000 de lei, bă! Să-ți iei tu măcar e pula calul! Nu mai mă merge, nu-i da cu ea, băi, Dar de vâră l-a dat calul, să știi unde. Măi, unii da calul? Eu știu cu ei da calul. Nu mă fut! Uite, vezi? Și nu poți găsească calul. Auzi? Calul să iei ce? Nou, cal nou. Calul să iei ce, ne? Tu după dânsul, mă! Calul mort, o pulă să iei calul mort, spăle! Îți pală. Calul mort? Dacă calul mort, tu ai fi mort în pula calul. Nu te mă nacui tu, pațanule! Nici mujic nu vreau să fiu. Tu te mă nacui cu parul tău de ină. Ai inograt, nu mai ți pacteau toată lumea. Te mă nacui. Ce, gata, oprește. Gata. Gata. Lasă-l să vorbească calul unde? Calul nou. Unde este? Te râde toată lumea cum vorbim. Unde-i calul? Calul unde? Unde-i calul ăla? Cine ești tu în pula calului? Soarele măte, eu de... Ce, e ajunge, oprește-l. E ajunge. Давай. Nu farma. Nu, băi. Uite, sună-mă acum pară, băi. M-aș pute. Stai, m-aș pute să